Casa cu grifoni. Așa este cunoscută de la Opincă la Vlădică, de către întreaga suflare a micuței localități de pe Valea Prahovei, una dintre cele mai spectaculoase și emblematice case din Câmpina. Și totuși, așa cum aflăm de la interlocutorul nostru de astăzi, Mădălin Focșa, omul a cărui de sagă de experimentat ghid turistic e doldora cu povești, una mai fascinantă decât alta despre cel mai însorit oraș din Europa, numele adevărat al impozantei clădiri din centrul Câmpinei este în realitate legat de cel al lui Gogu Ștefănescu, o personalitate câmpineană marcantă a începutului de secol 20. Numele acesta de Casa cu grifoni a apărut, cel puțin oficial, abia după 1989, datorită acestor personaje mitologice de pe acoperișul clădirii, executate în metal, care însă nu sunt chiar niște grifoni, ci mai degrabă niște pantere sau leoaice înaripate, după felul cum arată. Este o clădire în stil Beaux-Arts, l'École de Beaux-Arts, la modă în Belle Époque, cea mai reprezentativă clădire a epocii cosmopolite a Câmpinei, înainte de primul război mondial, făcută de către primul localnic, primul câmpinean care a făcut avere din petrol, Gogu Ștefănescu. De la fiu al unui simplu polițai, cei drept unul care apăra legea într-un oraș considerat la sfârșitul secolului XIX un adevărat Eldorado la nivel mondial, Gogu Ștefănescu ajunge să fie perceput în scurt timp ca un adevărat magnat al petrolului în poate cea mai înfloritoare perioadă din întreaga istorie a localității Câmpina. Nu se mulțumește însă doar cu statutul de exploatator de terenuri petrolifere. Îmbrățișează o carieră politică și urcă treaptă cu treaptă pe eșicher până în momentul în care ajunge să ocupe fotoliul de primar al urbei câmpinene. Este momentul în care începe, practic, și istoria casei cu grifoni. După pionierul petrolului Dimitrie Hernia, care era venit din Transilvania, Gogu Ștefănescu, fiul polițaiului orașului, a fost cel care s-a descurcat rapid în domeniul ăsta al investițiilor din lumea petrolului. A ajuns rapid de tânăr un exploatator de terenuri petrolifere și cândva la cumpăna secolelor 19-20 a devenit și primar al orașului Câmpina din partea Partidului Național Liberal, epocă în care și-a construit și această somptuoasă vilă, reședința lui particulară, care la vremea aceea domina cu adevărat orașul și a rămas până în ziua de astăzi poate cea mai spectaculoasă clădire a acelei epoci cosmopolite a Câmpinei. Autorul moral al superbei construcții supranumite Casa cu grifoni, nimeni altul decât arhitectul după planurile căruia a fost ridicată în mai puțin de 2 ani de zile, fascinanta vilă din centrul Câmpinei, a rămas până în ziua de astăzi un mare anonim. Asta în pofida repetatelor încercări ale istoricilor de a stabili apartenența clădirii la stilul unuia dintre numeroșii proiectanți celebri de așezăminte dintre cei care populau sfârșitul de secol XIX. Numele cel mai vehiculat printre cunoscătorii istoriei de veacuri a arhitecturii din aceste părți ale României este cel al italianului Baldassare Vignoza Giovanni. Este construită în 1901-1902, după un proiect care nu s-a păstrat, nu îi se cunoaște arhitectul, dar se bănuiește că ar putea să fie poate același arhitect italian care a proiectat la Târgoviște o vilă similară, mai puțin somptuoasă, dar care, la fel ca și aceasta, a ajuns să fie primăria orașului respectiv. Deci primăria de la Târgoviște este o soră mai mică, mai puțin spectaculoasă a primăriei de la Câmpina. Revenind la povestea lui Gogu Ștefănescu, să spunem că ascensiunea fulminantă a primarului de atunci al Câmpinei a cunoscut la un moment dat și un moment de declin, cel puțin în plan familial, acolo unde edilul încoronat al citadelei supranumite Eldorado de România a eșuat lamentabil.
A divorțat de cea care îi fusese consoartă ani buni și alături de care realizase saltul spre cosmopolitism. Casa pe care o construise și care îi servise drept reședință avea să intre și ea într-un cont de umbră. A fost ocupată abuziv în timpul primului război mondial și aproape distrusă de forțele de ocupație. Povestea ei e fascinantă mai mult în epoca interbelică, pentru că după ce Gogu Ștefănescu a divorțat de soția lui Eliza Văleanu Ștefănescu, președinta filialei locale a Societății Naționale Ortodoxe a Femeilor Române, o figură importantă în lumea filantropică a Câmpinei și a Prahovei, înainte de primul război mondial. Deci după ce au divorțat, casa i-a revenit ei, nu am regăsit exact din ce motive. Vila a găzduit în primul război mondial comandatura trupelor germane de ocupație de la Câmpina, care erau foarte importante pentru că aici era cea mai importantă rafinărie din Europa, schela petrolieră. Nemții țineau foarte mult la zona asta. Pentru zona asta, practic, au și cucerit ei Muntenia în 1916, iar în refugiu din 1916 au plecat și familia Ștefănescu cu autoritățile și la revenirea lor în 1918 au găsit vila aproape devastată, oricum golită de mobilier. Anii trec, iar întâia conflagrație mondială devine la rândul istorie. Casa lui Gogu Ștefănescu ajunge pe mâinile administratorilor primei școli de maestri sondori din întreaga lume. Eliza Ștefănescu Văleanu, fosta soția magnatului Gogu Ștefănescu, își vinde bunul obținut la loteria divorțului pe 3 surcele. A apărut și oportunitatea de a fi valorificată pentru școala de maestri sondori, care își căutau un sediu. Ea fusese fondată în 1904 în Câmpina, prima școală de specialiști în exploatarea petrolului din lume și cu mare prestigiu, dar funcționa cu chirie în diverse locuri din oraș până atunci. Și Eliza Ștefănescu Văleanu a vândut în 1920 Ministerului Industriilor, de care ținea școala de maestri sondori din Câmpina, clădirea, cu o sumă, se spune, modică, la care oricum au contribuit și toate marile societăți de petrol ale Câmpinei, pentru că ele întrețineau cumva și beneficiau de pe urma școlii de maestri sondori. Din acel moment, care coincide cu începuturile comunismului în România, istoria casei cu grifon din Câmpina capătă o turnură deloc favorabilă. În perioada comunistă, vila a aparținut liceelor de petrol înființate în Câmpina, după ce comuniștii au desființat celebra școală de maestri sondori și rafinori, și a funcționat în ea căminul unuia dintre liceele de petrol multă vreme, până când, odată cu căderea comunismului, a rămas în părăsire și în anii 90 arăta mai mult ca o vilă bântuită. Sculpturile de un rafinament aparte, specifice perioadei de aur arhitecturii de tip francez, stucaturile măiastre, realizate de mâna pricepută a meșterului constructor, nu în ultimul rând, picturile fascinante care acoperă mare parte din tavan, sunt fără doar și poate atracțiile care dau savoare și greutate de imobil tezaur, construcții atipice din centrul orașului, considerat pe vremuri fieful cosmopolitismului nu doar autohton, ci și mondial, Câmpina, acest cândva Eldorado de România. Din vechea zestre arhitecturală a casei cu grifon din Câmpina se mai păstrează și astăzi, aproape intacte, picturile de pe zidurile și tavanul impozantei clădiri. La interior, picturile care se păstrează sunt picturi originale de la construcția casei, deci de la începutul secolului 20, numai că ele au fost restaurate cu grijă în această campanie de restaurare din anii 2000-2004. Punem punct aici poveștii noastre de astăzi despre una dintre casele simbol ale Câmpinei, nu înainte de a menționa faptul că după căderea comunismului, casa cu grifon din Câmpina a revenit la strălucirea de odinioară.
a fost preluată imediat după evenimentele din 1989 de către unul dintre compartimentele statului, supusă mai apoi unui îndelung proces de restaurare și trecută în cele din urmă în funcționarea administrației locale. A devenit din 2004 sediul primăriei municipiului Câmpina, calitate pe care o îndeplinește și în ziua de astăzi.